Sit there while I tell you just how beautiful you look tonight. As if you haven't heard me say about 100 times. You shake your head and look away. I promise that I've tried my hardest to let go of this, but every time I think about a world without you in it, my life becomes a darker shade of gray. Hey, hey, and all I wanna do is make you smile. When darkness still ensues, I wanna be alive. Whatever we go through, I'll make it worth your while. 'Cause every minute, every hour, every day, I wanna make you smile. Come back, I still need you. Let me take your hand, I'll make you right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. Long endless highway, you're silent beside me. Driving a nightmare I can't escape from. Helplessly praying, the light isn't fading. Hiding the shock and the chill in my bones. They took you away on a table. I pace back and forth as you lay still. They pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave me? Hold on, I still want you. Back, I still need you. Let me take your hand, I'll make you right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. I don't wanna let go. I know that strong. I just wanna hear you saying, baby, let's go home. Yeah, you beam go down. Let's go home. Yeah, I just wanna take you home. Hold on, I still want you. Domnișoare și domni, bună ziua fiecăruia dintre dumneavoastră și bine ați venit la nunta prietenului nostru Bogdan. Numele meu este Valentin Zogorean și îmi revine cinstea și onoarea să însoțesc această ceremonie specială și să vă spun câteva cuvinte în numele lui Bogdan. Vi le-ar fi spus el, doar că emoțiile sunt foarte mari pentru el, așadar permiteți-mi ca aceste câteva cuvinte să le rostesc și să ajungă la inima dumneavoastră. În primul rând, Bogdan vă mulțumește fiecăruia dintre dumneavoastră pentru că ați dat curs invitației lui și ați decis că această zi de 29 iunie să o petreceți alături de el și de familia lui frumoasă. Apoi, tot Bogdan vă invită, ca plecând din această casă minunată și binecuvântată, să-l însoțiți pe acest drum cu busuioc
împreună cu toții să spunem în viață să aibă mult noroc. Dați-mi voie să pun mâna pe obiectul muncii, te gândești că m-a făcut mama în bufet, și să spun pentru prima dată și oficial, bună dimineața, socru și căzut socra mare, și sper să nu fiți supărați prea tare că am venit în casa dumneitale cu un alai atât de mare. Și noi astăzi, 29 iunie, la dumneata venim porunca să-ți o împlinim, și dacă ți-amintești, cam acum vreo 2 ani de zile aproape ne-ai chemat, astăzi noi te-am ascultat și în astă casă minunată ne-am adunat. Eu tare multe noi mai cuvântat decât în casă intrași pe Bogdan lui luași în mâna nașilor lui, da. Așa că cinstite mire și drag prieten, după trecute zile de când mirea s-a tomnit, iată nașii și oaspeții tăi au venit așa cum ei ți-au și făgăduit. Și azi mâna dreaptă îți vor da la biserică, te vor și binecuvânta. Eu te-aș ruga, dragă mire, să iei acel buchet de flori, să te îndrepți înspre nașa ta frumoasă, să-i oferi un buchet de flori, pentru că pe fiecare petală, dragă nașă, acest mire frumos a scris recunoștința, mulțumirea și respectul pentru că voi ați acceptat această provocare să fiți părinți spirituali. O adevărată piatră de temelie această familie, familie frumoasă, familia Petra, căruia îi mulțumim frumos pentru efortul pe care l-a făcut și îl rugăm pe Bunul Dumnezeu să vă dea înzecit la cât voi astăzi v-ați cheltuit. Iar părinților noștri, socrilor mari, îi rog din suflet și în numele Mirelui și a noastră a tuturora să fiți la fel de zâmbăreți, la fel de deschiși, pentru că astăzi ne-ați primit cu inima deschisă. Iar această zi de 29 iunie să devină o zi de sărbătoare în familia dumneavoastră. Și în fiecare an, când vă întâlniți în casa asta minunată, într-un număr atât de mare, să ne invitați și pe noi la mâncare, la băutură, că venim toți cu voie bună. În numele Mirelui, a nașilor și a noastră, a nuntașilor, vă mulțumim, dragi părinți, și îl rugăm pe Bunul Dumnezeu să vă țină sănătoși, să vă bucurați de această zi frumoasă. Iar tu, prietene drag, uită-te bine și privește, pentru că ai tăi prieteni dragi și vreo 450 de feciori din zonă ori aflat ca stensori. Și ei toți au venit la tine în casă să te vadă mire, să-ți ureze fericire, să ai înțelegere în casă, să ai o viață frumoasă. Iar eu, în calitate de staroste, știind că-i nunta ta, în parfumul acestei zile minunate, mă înclin în fața ta. Mulțumesc. Îl rog pe Bunul Dumnezeu să-ți dea zâmbetul ăsta șmecher pe obraz și niciodată să nu știi de necaz. Inelușul să-ți fie doar acolo pe mâna stângă, viața alături de Denisa lungă, pentru că noi toți la un loc îți spunem cale albă și mult noroc. Noroc și sănătate, că e mai bună decât toate. Doamne, domnișoare și domni, eu vin din zona Sibiului, sunt sibian la origine și acolo se spune două lucruri frumoase, pe care generica al nostru m-a rugat atât de frumos să vi le comunic și dumneavoastră. În primul rând se spune așa, indiferent de statutul fiecăruia și de bogățiile pe care le avem în buzunare, ziua de mâine nu ne este garantată niciunuia dintre noi. De aceea, Bogdan astăzi, prin vocea starostelui, vă roagă să zâmbiți, să vă îmbrățișați, dar mai ales să vă bucurați, să dansați, este ziua lui frumoasă și cu multă dragoste pregătită pentru noi toți. Iar al doilea lucru care se spune pe la noi, se spune așa că orice lucru bun pe lume, la creștini începe cu o sfântă rugăciune. Rugăciunea de folos, rugăciunea Tatăl nostru. E bine, e frumos și e creștinesc. Acum când vom pleca din casa asta minunată și binecuvântată, să ne rugăm împreună Bunului Dumnezeu să ne ajute să împlinim voia Lui. După cum vedeți, este foarte cald, dar nu afară, ci în inimile voastre, pentru că astăzi sunteți alături de Bogdan și mai târziu de Denisa, mireasa lui frumoasă și pentru o viață întreagă aleasă. Nu-i așa mamă, nu-i așa tată, nu-i așa bunică, că cea mai puternică rugăciune este rugăciunea comună? Și rugăciunea părinților este temelie casei copiilor, așadar, doamnelor, domnilor, vă invit cu voce tare și împreună să ne rugăm Bunului Dumnezeu să spunem în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Gata este împărăția, puterea și slava a Tatălui, a Fiului și a Sfântului. Amin. Iar acum, doamne și domnișoare, după cum îl vedeți pe socru mare, este cea mai tare gazdă, pentru că o scos coniacul din butoi și ne-a servit astăzi și pe noi. Eu o să pun mâna pe această tavă și o să vă servesc pe fiecare
cu un pahar de băutură să o dăm astă gură, că dacă nu o muda, nu mai putea cuvânta. Așadar, Ginerică, te rog să iei un pahar cu băutură, îi invit și pe naș, pe părinți și nuntași. Bunică, te rog să iei un pahar. În sănătatea nașilor, a părinților și a noastră, a nuntașilor și împreună cu colegii noștri, cu dumneavoastră, câtă mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! La mulți ani, o să sănătate să vă dea Domnul tot ce dorim, ție senine și fericire, la mulți ani să că știți că e aici. Cu siguranță știm, pentru că a nostru tânăr fecior, plin de dragoste și dor, ăsta pe aici o mai umblat când s-o crugnică că ați n-o stat. Așa că bună ziua la dumneavoastră, preacinstită gazda noastră. Dă-ne drumul peste prag să luăm pe și ne dracu, o săptămână îi sta pe Bogdan, l-o lăuda și tă noi termina. Dar a nostru tânăr fecior, plin de dragoste și dor, dimineața pe la 6-7 s-o sculat, cu gel pe păr s-o dat, ați văzut în ce mașină s-o urcat. Și pătăți ne-au adunat și în coș ne-au îndrumat. Cu cinste să venim și noi la dumneavoastră să luăm mândra mireasă. Și mi-au mai zis să vă dau să închin din acest vas că e plin. Din asta cupă lată și crăcănoasă, starostă de loc, ia și gust odată. Ai grijă că atâi de tare, deși telefonul de la cheptă sare. Doamne ajută să și într-un șeaz bun. Într-un șeaz bun. Seamănă. Nu. Ni da drumul peste prag să luăm pe șini drag? Hai să hai că l-am ciurui, dă să meargă. Bună ziua, totului! Dar nu știu ești așa în lăcăștiri! Ori de noi te-ai scândit că aici am venit. Suntem siguri că bine am nimerit, că pe cine am întrebat în țâncoș ne-am drumat. Așa că bună ziua la dumneavoastră, preacinstită gazda noastră. Noi am trecut o rușă, o punte, te gândești că e un deal și o munte și de atâta umblare bate-ne Sfântul Asfântului, mai stăm în picioare. Dar vă faci să vedeți și ascultați, mireasa nouă să ne dați. Că noi n-am venit cu mâna goală, ci am venit cu sape de argint să luăm floarea din pământ. Să o luăm din rădăcină, să o plantăm la mire în grădină, unde să crească, să înflorească prunci mulți și sănătoși să rodească. Că doar mirele nu s-o vrea, că de-aia am venit după ea. Sigur. Așa, ni-ți da drumul pe prag să luăm pășinii drag? Păi după purtări vă lăs. Da, așa mi-au zis mirele nostru să vă dau să închind din acest vas că e plin. Ia și gust odată să o comic. Nu mai și așa năcășit. Toată lumea să trăiască, pe noi să nu murim. Așa e. Hai și pentru socru Nic ceva, colegii noștri acolo. Bună ziua, dragi nași! Anos tânăr fecior, plin de dragoste și dor. El nu vine cu mâna goală și vine cu un buchet de flori aleasă pentru frumoasa lui nănașă. Te rog să faci un pas în față, să oferi acest buchet de flori. Iar de la naș o dulce îmbărbătare, să ai binecuvântare. Ca fericită să-ți fie scumpa ta căsătorie acum și în veșnicie. Iar eu, în numele mirelui, vă mulțumesc, dragi nași, pentru că ați acceptat această provocare.
de a fi părinți spirituali. Nu-mi rămâne decât să-L rog pe Bunul Dumnezeu să vă dea înzecit la cât voi astăzi v-ați cheltuit. Și să vă promit că alături de minele nostru frumos și de ceilalți nași și de nuntași, astăzi o să facem o nuntă aleasă cum alta nibănești nu mai este și nici nu o să mai fie numai la o dată la 1000 de ani să mai scrie o poveste ca așa ceva. Așadar, vă rugăm să veniți și dumneavoastră în acest alai, pentru că nostru tânăr frăcior o să meargă el așa cu coordonatele GPS-ului lui, acolo pe unde l-au mai purtat când socrii mici acasă n-au stat, să vadă ce mireasă o mă afla pe acolo, pe unde o-mi găsit. Hold my hand, everything will be okay. I heard from the heavens that clouds have been gray. Pull me close, wrap me in your aching arms. I see that you're hurting. Why'd you take so long to tell me you need me? I see that you're bleeding. You don't need to show me again. But if you decide to, ei, bine te-am găsit, mireasă! Ești foarte, foarte frumoasă! Iată, dragă mireasă, nașii au venit așa cum ei ți-au făgăduit și azi mâna dreaptă îți vor da la biserică, te vor și binecuvânta. Te-aș ruga să te îndrepți înspre ai tăi nași, să le oferi o îmbrățișare, ei să-ți dea binecuvântare, ca fericită să-ți fie scumpa ta căsătorie acum și în veșnicie. Te rog să-ți întâmpi nașii așa în ordinea numerelor de petricouri. Găsești persoana cu care vrei să-ți petreci tot restul vieții, îți dorești ca restul vieții să înceapă cât mai curând. Noi îți mulțumim, dragă mireasă, dragă mire, pentru că ne-ați făcut părtaș bucuriei voastre într-o zi atât de importantă pentru voi și cu o încărcătură atât de specială. Eu ca și staroste, atât colegii mei, cât și acel ansamblu minunat, Plaiurile Gorjului din Piatra Neamț, i-am adus să vă cânte și să vă încânte. Avem vioară, avem chitară, avem țambal, pian. Sunt cinci, sunt toți aici, alături de voi, vor să vă mulțumească și ei. Și eu vreau să vă spun să aveți zâmbetul ăsta șmecher pe obraz și niciodată să nu știți de necaz. Inelușul să vă fie doar pe mâna stângă, viața împreună lungă. Iar dumneavoastră, doamnelor și domnilor, permiteți-mi să vă fiu ghid în această zi și astăzi o să ne dăm silința ca acolo la sala de evenimente să scriem istorie în materie de distracție, pentru că meriți din tot sufletul. Doamnelor și domnilor, vreau să le mulțumesc și părinților noștri, socrilor mici, dorindu-le același lucru ca această zi de 29 iunie, o zi de sărbătoare în familia dumneavoastră, să o notați acolo în acest calendar al familiei cu litere mari și de culoare roșie, ca și sărbătoare oficială. Și în fiecare an să ne invitați și pe noi pe ăștia de la depărtare, la mâncare, la băutură, că venim cu voie bună. În numele mirilor mă înclin și vă mulțumesc, pentru că astăzi nu este doar despre Denisa și despre Bogdan, ci este și despre dumneavoastră. Cele două familii astăzi v-ați unit și de astăzi sunteți o familie, o familie puternică, o familie de oameni de omenie. Aici în inima Ardealului, noi venim cu bucurie la dumneavoastră să vă fim oaspeți în casă ori de câte ori ne invitați. Vă mulțumesc în numele copiilor pentru că dumneavoastră ați câștigat un băiat de ajutor care vă va fi recunoscător acum și în viitor, iar socru mare cu soacră mare e mândră tare și fecior și încă o fată are. Vă mulțumesc și dumneavoastră, dragi părinți, pentru această oportunitate de a fi astăzi alături de dumneavoastră, pentru această zi magică și vă doresc ca să vă distrați așa cum n-ați făcut-o niciodată, pentru că mirii noștri mi-au spus să vă șoptesc că acum când ne vom duce din casă înspre biserică, iar apoi la ședința foto și mai pe urmă la sala de evenimente, să nu uitați acasă cealaltă pereche de pantofi, că una o rupem la joc și voie bună, aia să veniți dimineață, că după cum vedeți, poate, cel puțin prin zona noastră se spune că atunci când plouă, mirii noștri vor deveni bogati. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close.
closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la Măgât paharul să se ducă amarul. Și un dar de la fiecare. Astăzi facem nuntă mare aici, în localitatea dumneavoastră. Hai să dăm un rând de aplauze pentru binii noștri oameni buni. Să aducem acum mulțumire bunătății tale pentru binefacerile ce au fost asupra robilor tăi, Bogdan și Denisa. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul, te slăvim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși, căzând înaintea ta, mulțumim rugând cu milință nemăsurată și nespusă ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi până acum rugăciunea robilor tăi, și cu milostivire i-ai învrednicit a li se împlini cererile, așa și de acum înainte. Învrednicește-i a spori în dreapta credință,
în dragostea cea către tine și cea către aproape, și în toate faptele cele bune, și adăugând ale tale binefaceri împreună cu toți credincioșii tăi, mântuiește-i de toată reaua întâmplare, dăruindu-le pace și liniște, și ne vrednicește pe toți totdeauna grișa cântație și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului de viață, Domnului Tău, Duh, Dumnezeului Celui slăvit într-o ființă, slavă Ție, Dumnezeului nostru, Dătătorului nostru de bine, în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care ai venit în Cana Galilei și nunta de acolo ai binecuvântat-o, binecuvintează-i și pe robii tăi aceștia, Bogdan și Denisa, care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit prin unirea nunții. Binecuvintează intrările și ieșirile lor, înmulțește cu bunătăți viața lor, primește cununile lor în împărăția ta, păzindu-i curați, fără prihană și neasupriți, în vecii vecilor. Doamne Dumnezeul nostru, care ai binecuvântat cununa anului și ai mulțit făpturile tale, binecuvintează-i și pe robii tăi aceștia, Bogdan și Denisa, pe care cu alegerea ta-i binevoit ai însoțit unul cu altul, trimite-le lor pe Îngerul tău cel păzitor, ca să-i păzească de orice rătăcire până la sfârșit. Învrednicește-a intra în Sfânta Biserică a ta și să se împărtășească cu Sfintele tale taine, ca totdeauna să slăvească preasfântul Tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Nu știu dacă vă mai amintiți ce v-am zis eu la cununie, că nici eu nu mai știu. Dacă s-o filmat cumva, rămâne. Dacă nu, rămâne și ce spunem acum. În orice caz, vreau să fac următoarea comparație. Cam stat și m-am gândit ce v-aș putea spune. Căsătoria nu este un rali. Căsătoria nu este o cursă de 100 de metri sau de 400 de metri. Căsătoria e un maraton. Și în maraton, acei 43 de kilometri sau 45,3 kilometri, vă dați seama că ajung la linia de sfârșit cei care cu adevărat s-au antrenat și s-au pregătit pentru asta. Voi v-ați făgăduit dragostea uneia către celălalt în urmă cu ceva ani. Și iată că ați ajuns la Sfânta Biserică, mai întâi pentru taina cununiei, și iată ziua mare a nunții voastre. Când bucuria este întregită, este deplină. Dar iată că ceea ce urmează, și voi deja știți, este o călătorie, un maraton, în care bucuriile poate sunt împletite uneori cu dificultăți, cu greutăți, cu încercări. Și dacă nu ești cu adevărat antrenat și pregătit, dacă nu ai ca și bagaj ceea ce să-ți fie folositor, poți să eșuezi. Și așa putea să zic, asemănăm, iată, căsătoria. Cu lucruri practice din viața noastră, din fiecare zi. Păi așa trebuie să vă știm și pe voi. Ca pe un soț și o soție, un bărbat și o femeie,
care cu dragostea pe care o aveți unul față de celălalt în sufletul vostru, vreți să mergeți la maraton. Vreți să câștigați cursa de la Le Mans, 24 de ore acolo. Asta vă dorim. Și pentru asta ne rugăm și noi și părinții voștri s-au rugat. Și să roagă de mai departe, că Dumnezeu să dumnezească, sănătate, înțelepciune și înțelegere. Că astea sunt mai importante și celelalte vor veni mai apoi. Dacă este credință Dumnezeu și vă puneți nădejdea în El. Să mergeți la biserică. Că mersul la biserică e revizia cea mai deplină pe care putem să o facem pentru sufletul nostru. Acolo la pod, sau unde vă faceți căminul vostru, să vă faceți timp din când în când să intrați în serviciul ăsta care e biserica lui Dumnezeu. Toate cele bune să se împlinească pentru voi, pentru părinți, care vor să vadă și bunici. Și atunci, iată, va fi și mai bine pentru toți. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani fericiți, să fie viața numai lumină, ca Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te! Ceea ce ești plină de har, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântată este rodul fecului tău, care a născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor voastre. Prea Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă de pentru noi păcătoși, acum și ceasul morții voastre. Amin. Trădejdea noastră este Tatăl, scăparea noastră este Fiul, acoperământul nostru este Duhul Sfânt, Trăime Sfântă, slavă ție în veci. Amin. On a coast.